Investiție de excepție în Argeș, centrul de copii și juniori Leon Teianovski din Pitești a fost astăzi redeschis după un amplu proces de modernizare. Acum, clădirea asigură condiții optime de pregătire pentru tinerii fotbaliști argeșeni. Au fost înlocuite instalațiile sanitare, instalația electrică, mobilierul și hidroizolația. În plus, toate echipamentele au fost schimbate de la centrala termică până la mașinile de spălat, iar juniorii beneficiază de astăzi și de aer condiționat. Costul total al investiției a fost de 350.000 de lei. Am luat decizia de reabilitare în totalitate acestui centru pentru că nu era într-o situație foarte bună. L-am adus în condiții de funcționalitate maximă. Circa 170 de copii și juniori de la FC Argeș vor beneficia de facilitățile oferite de noua bază, a declarat primarul Cornel Ionică. La inaugurare a participat și antrenorul Mihai Anovski. Această clădire este o clădire plină de istorie. Deci fiecare vestiar a reușit, deci în fiecare vestiar au crescut copii care au reprezentat fotbalul argeșean la nivel național și internațional. Tehnicianul piteștean este cel care a lansat în fotbal pe jucătorii Adrian Mutu, Adrian Neaga și Dani Coman.